Din acest loc al municipiului Piatra Neamț vor pleca lucrările pentru coridorul al treilea de mobilitate, o denumire pompoasă care însă nu spune nimic cetățenilor. Oamenii trebuie să știe că de săptămâna viitoare vor începe lucrări de aici, de la capătul bretelelor de la regiment, intersecția de la regiment, spre piața centrală. Aceste zone vor fi afectate de lucrări, sperăm să fie afectate în sens pozitiv. Firma care va lucra, Danlin XXL, deja a început să lase semne că se pregătește pentru începerea lucrărilor. Aceste imagini cu căruțe care vin pe așa zisa centura orașului ar trebui să dispară după ce această zonă va fi modernizată din punctul de vedere al arhitecturii stradale și al utilităților pentru șoferi. Este, dintre toate lucrările de mobilitate, cea care pare cel mai simplu și mai ușor de realizat în condițiile în care nu se va intra în zona de structuri inferioare, adică se va lucra mai mult la suprafață. Acesta este podul din zona pieței centrale, podul de peste Cuiești, care reprezintă punctul cel mai important al acestui coridor de mobilitate. Aici vor începe practic primele lucrări. Podul acesta pe care îl vedeți dumneavoastră în imagini nu va fi singur. În partea stângă, înspre Mall Forum Center, va fi construit încă un pod. Această construcție va fi prima. Mâine, cei de la Societatea Comercială Urban ar trebui să elibereze toată zona de vegetație, adică asta presupunând să taie și pomii, să curețe, să lase locul liber pentru cei de la Danlin XXL care de săptămâna viitoare vor să se apuce de lucrare la acest pod. Este foarte important ca podul să fie terminat cât mai repede. Este vorba de o discuție care se întinde undeva până la sfârșitul acestui an și în paralel să fie consolidat și podul vechi, după care, având un pod nou, cel vechi să se poată trece la lucrări de reabilitare totală. Este important ca acest pod să se termine cât mai repede pentru ca pe celălalt coridor de mobilitate să se treacă la lucrările privind podul din zona spitalului.